salut sau hei îi spui unui mic pui de zebră, numele e Zu. Oh, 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 oh. E mama, tata, ea e nana, bunica și bunicul toți aici. Oh, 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 oh. Prieten-mi ești tu, amic-mi este Zu. Prieten-mi ești tu, amic-mi este Zu. Zu, episodul 12. Detectivul Zu. Cu asta chiar m-ai prins, domnule Wellington. Da, îți trebuie curaj ca să mă păcălești. Pe mine, detectivul Boots Wellington. Boots Wellington, detectivul! Da! Boots Wellington, ce tare e! Când o să fiu mare, o să mă fac detectiv. Bine, Poc! O să te arestez pentru că ai în posesie pene. Ha! Poți fugi, dar nu te poți ascunde de zebra Zu! Au! Bizu, ești bine? Da, mami, sunt bine. E nevoie de mai mult decât o masă pentru a-l doborî pe Zebra Zu, detectivul. Oh, deci azi ești detectiv, nu-i așa? Da, doamnă, la dispoziția voastră. Atunci mult noroc în căutările tale. Da, îmi trebuie și un caz de rezolvat. Sună interesant. Bună, Nana. Oh, bună, Zu! Nana, te simți bine? Bine, am... Nana, ai pierdut ceva? Nu, da, am pierdut proteza dentară. Grozav! Adică, îmi pare rău să aud asta. Eu te pot ajuta. Știi, vreau să mă fac detectiv. Și asta e o treabă pentru Zebra Zu, detectivul. Acum, Nana, să o luăm de la început. Unde erai când ai pierdut-o? Nana, ai văzut pe cineva că se poartă ciudat? Nu! Și unde ți-ai văzut proteza ultima dată? Ieri, îmi amintesc că o purtam atunci când am coborât să iau cinap cu bunica și bunicul tău. Devine interesant. Stai liniștită, Nana, o să rezolv cazul. Sau numele meu nu e Zebra Zu, detectivul. Ai auzit asta? Șoareci? Oh, nu sunt șoareci. Bună, Zu! Bună, bunicule, bună, bunico. Zu, ce cauți acolo pe jos? Sunt detectiv acum. Caut indicii. Păi în cazul ăsta ai nevoie de o lupă. Toți detectivii buni au așa ceva. Vino cu mine. Nu e aici. Hei, bunicule, cine e aici? Sunt eu cu bunica în ziua când ne-am căsătorit. Bună treabă, Zu! Căutam fotografia asta. Vroiam să-i fac o ramă și să-i o dau bunicii. Și o să fac asta după ce voi găsi lupa pentru tine. Unde eram? Aici era! Ops! Scuze, Poc! Uite aici, Zu!
Mulțumesc, bunicule! Scuze, Poc! Oh, frate, unde este? S-a întâmplat ceva, dragule? Am o întâlnire cu șeful și vroiam să port cravata pe care mi-a dat-o de Crăciun și nu o găsesc, nu știu. Asta e? Ah, da. Oh, bună treabă, Zu. De unde știai că am pierdut-o? Sunt detectiv! Și oricum, am auzit ce-ai spus. Cred că era mai bine dacă o pierdeai. E oribilă. Oh. Și acum ce mai cauți, Bizu? Proteza dentară a nanei. Oh, A pierdut-o. Și ăsta e primul meu caz important. Și Zebra Zu, detectivul, o să-l rezolve. Ia spuneți, doamnă, știți pe unde a fost Nana în ultimele zile? păi, ieri am fost cu ea la domnul Zoe pentru a cumpăra câteva lucruri. Mersi, mami. Dar nu cred că și-a lăsat proteza acolo, Bizu. Deci, Elzi, asta este tot? Da, mulțumesc, domnule Zoi. Bună, domnule Zoi. Bună, Zu! Caut niște dinți. Dinți, spui? Păi stai să caut. Să vedem. Dinți. Dinți? Ce zici de ăștia? Sunt cam ciudăței dinții ăștia, nu-i așa? Da, dar eu căutam de fapt proteza dentară a nanei. Oh, nu. Scuze, Elzi, eu nu am vrut să te sperii. Nu mă speria, domnule Zoi. Geanta mea a dispărut. Stai liniștită, Elzi. Zebra Zu, detectivul, o va găsi pentru tine. Unde ai văzut-o ultima dată? Când veneam aici. Păi, poate că ți-o fi căzut din coș când erai pe drum. Ha? Haide, Poc. Nu e vremea să ne odihnim. Avem cercetări de făcut. Stai așa. Asta e geanta ta, Elzi. Oh, bună treabă, Zu. Ai găsit-o. Asta facem noi, detectivii. Dar am avut ceva ajutor de la credinciosul meu partener. Mulțumesc mult, Poc. Și acum să căutăm acei dinți. E gata, Zu. Am înrămat-o. Ce părere ai? Da, arată grozav, bunicule. Ceva noroc în munca de detectiv? Am găsit cravata tatei, geanta lui Elzi, dar nu găsesc nicăieri dinții nanei. Sunt sigur că îi vei găsi. Până atunci, ce-ar fi să vii cu mine ca să-i dăm asta bunicii? Ia spuneți voi, șarlatanilor, ce ați mai pus la cale? Oh, nicio poznă. Doar o poză. Oh, Dumnezeule! Fotografia din ziua anunții! Ce frumos ai înrămat-o! Și tricotajul meu! Unde-i tricotajul meu? Să încercăm să ne amintim ce-ai făcut. Am intrat noi. Ce-a spus la cale șarlatanilor? Și apoi, o, Dumnezeule! Ha? Uite-l! Oh, bună treabă, Zu! O treabă bună de detectiv. Da, dar tot nu am dezlușit misterul dinților lipsă. Ha? Zu, mi-ai găsit proteza. Din păcate nu, Nana. Am găsit o poză pentru bunicul, am găsit cravata tatei și geanta lui Elzi. Am găsit chiar și tricotajul bunicii. Numai proteza ta nu o pot găsi. Bine, măcar că ai încercat. Asta contează cel mai mult. Hai să mâncăm niște căpșuni și să uităm de proteza aia.
Au! Zu? Ți-am găsit proteza! A fost pe scaunul tău tot timpul! Mulțumesc, Zu. Doamnă, sunt Zebra Zu, detectivul! Au dublat actorii Răzvan Gogan, Andreea Mărgineanu, Eusebiu Ștefănescu, Carla Oncescu, Alexandrina Halic, Coca Blos, Marius Săvescu. Traducător Luminița Nițu. Inginer de sunet Linda Șaitoș. Regizor dublaj Oana Mărgineanu. Dublaj realizat în studiourile Ager Film.